Hei, ți-ai luat doza de motivație astăzi? Hai să-ți citesc ceva care să te motiveze acum, înainte de anul nou. Oricine își poate stabili un țel pentru ca apoi să nu se mai concentreze asupra lui, să-și piardă interesul și astfel să nu-l atingă niciodată. Gândește-te la dorințele puse de anul nou. Este un moment în care cei mai mulți își stabilesc țeluri, nu-i așa? Sunt sigură că vei fi surprins să afli că dorința pusă de majoritatea oamenilor de Revelion, an după an, este să piardă în greutate. Totuși, cercetătorii de la Universitatea din bla bla au descoperit că doar 8% dintre oameni ajung să-și îndeplinească dorințele puse de anul nou. Celelalte 92%, ghișce, renunță. De ce sunt țelurile adesea irealizabile pentru atât de mulți? Mulți dintre noi ne abandonăm visurile pentru că par prea mari sau prea dificil de atins. Dar pur și simplu nu este adevărat. Asta se întâmplă pentru că, în general, atunci când nu vedem rezultatele în timpul în care ne-am aștepta, presupunem că ceea ce facem nu funcționează. Acesta este motivul pentru care eu cred atât de mult în stabilirea țelurilor mici pe care le poți atinge. Apoi îți poți monitoriza progresul, te poți construi în așa fel încât să crești și să ai succes chiar de la început. Să presupunem că țelul tău este să iubești mai mult sau să trăiești cu pasiunea absolut orice zi. În primul rând, visează cu adevărat în stil mare, creându-ți o imagine ideală a ta în viitor și apoi gândește-te la un pas mic pe care îl poți face către acel țel. Ceva ce te-ar lăsa să vezi rezultatele imediat. Notează-ți între 3 și 5 țeluri precise și alocă-ți câteva minute pentru a te gândi cum poți începe să le pui în acțiune chiar acum.